Getodacii, strămoșii noștri îndepărtați, un popor atât de puternic încât până și Marele Imperiu Roman i-a admirat. Locuind pe teritoriul actual al României acum peste 2000 de ani, ei au construit cetăți impresionante în munți și au dezvoltat o civilizație avansată. Dacii erau cunoscuți pentru curajul lor în luptă și pentru credința lor puternică în nemurire. Dar știai că cele mai importante comori ale lor nu erau din aur, ci valorile pe care ni le-au transmis: dragostea de libertate, respectul pentru natură și unitatea în fața greutăților. Sub conducerea marelui rege Decebal, au rezistat Imperiului Roman mai bine decât orice alt popor din Europa. Chiar și după cucerire, cultura și spiritul lor au supraviețuit, fiind parte din ADN-ul nostru românesc până în ziua de azi. Următoarea dată când urci pe muntele Orăștie sau vezi Sarmizegetusa, gândește-te că pășești pe urmele unora dintre cei mai fascinanți strămoși ai Europei.